Cos! E băiat politicos! Îmi dă pantalonii jos! Îmi dă pantalonii jos! După 9 luni jumătate! După 9 luni jumătate! Aia mă dă în judecat! Aia mă dă în judecat! Că nu i-am băgat-o toată! Că nu i-am băgat! Pe fetele din Dărmănești! Nu le pune să plătești! Bă, să dai banii cu căciulă! Banii cu căciulă! Nu le-aș arăta nici pulă! Pe fetele din cutul nostru! Trage pula cu căpăstru! E pe tine de toată țara! Fetele la un congres! Pune-lor pe interes! Zice pizda cea pe la eu mă fă până la coaie! Zice pizda cea mai neagră! Eu mă fut o vară întreagă! Iertați-o! Zice mama pizdelor! Zice mama pizdelor! Ce spune fetițelor? Ce spune fetițelor? Câte pune în lume sunt? Câte pune în lume sunt? Cam la cap la creaș pui! Cam la cap la creaș pui! Mărea neagră cu pui! Pune mama! Și pula! Spune mama pizdelor! Ce vorbiți fetițelor? Câte pune în lume sunt? Toate mine sunt pe cap! Hai,